7500 versus 6270. Astea nu sunt prețuri, astea sunt baterii. Honor vine în Europa cu un Magic 8 Lite de 7500 de mAh și cu un flagship Magic 8 Pro de 6270 de mAh. Cum are sens chestia asta în 2026? Păi, hai să începem. Salutare și bine v-am regăsit la un prim contact cu vârful de gamă de la brandul Honor în format bar phone. Că din punctul meu de vedere, cel mai tare device al lor este Honor Magic V5, dar cine sunt eu să comentez, mai ales că astăzi ne ocupăm de asta. Ok, dar hai să vedem ce zice Honor. În primul rând, AI peste tot, display super luminos și un sistem de camere făcut să vadă și noaptea. Sau să vadă pisicile noaptea, o să-ți arăt imediat. Iar pe hârtie arată ca un maximum posibil pe început de 2026. Ecran LTPO OLED de 6,71 de inch în diagonală. Luminositate până la 6000 de niți în vârf pe HDR, nu o să vezi tot timpul, și un PVM de până la 4320 de Hz, îți explic imediat despre ce este vorba. Una dintre chestiile care trebuie să-ți ia ochii este periscopul, pentru că avem zoom optic de 3,7x pe un senzor de 200 de megapixeli. Apoi vine bateria de care vorbeam. Silicon carbon 6270 de mAh, încărcare de 100W pe cablu și 80W wireless și un buton dedicat pentru AI. Dar ar trebui să începem cu această cutie de obicei, unde, atenție, nu ai încărcător în cutie, așa că n-are niciun rost. Și asta e confirmat de producător. O să mai revin la asta pentru că 100W fără încărcător e o promisiune, dar pe jumătate. Da, îl avem noi pe gb.ro, unul fix de 100W și cablul care să ducă atât. Dar de ce lipsește din cutie? Este normă europeană, nu pot să-i judec. Avantajul este că aceste încărcătoare de 100W duc și laptopuri, spre exemplu, dar și orice alt device. Merge cu orice și de aceea nu mai cred că trebuie să ai acest încărcător în cutie. E mai bine să ți-l iei tu pe ăla pe care ți-l dorești. Asta este o chestie foarte bună. Apropo, merge și cu orice fel de iPhone, că m-am mai întrebat oameni. Dar să revenim la telefonul de astăzi. Sunrise Gold pe spate arată bine. Are reflexii calde, pare scump, dar nu țipă. Acum în mână e încă un bar phone mare, dar bine echilibrat, că este suficient de îngust în mână cât să poți să împlim degetul pe el. Și cu toate astea, modulul camerei de pe spate, absolut masiv, din ce în ce mai mare, îți spune: aici sunt banii dumneavoastră. Honor vorbește însă de protecție serioasă. Avem Nano Crystal Shield cu rezistență la căzături. Nu voi testa asta azi, deși au mai insistat în trecut pe alte telefoane. Ce mă interesează este IP68, 69 și IP69K pentru rezistența la apă, praf și apă caldă sau jeturi. Deși, încă o dată, nu recomand neapărat să intri cu telefonul ăsta mare sau în duș, deși ar cam duce. Astea sunt genul de lucruri pe care nu le simți în primele 5 minute de contact, dar le apreciezi când îți scapă telefonul prima dată. Și aici apare prima controversă, dacă vrei. Ecranul ăsta, oricât de performant, este un pic curbat. Uite, vezi, marginile astea de pe aici este rotunjit, dar și foarte, foarte puțin curbat. E mai puțin ca altă dată, arată premium, în poze, peste tot, în showroom, în reclame, superb. Dar în viața reală, pentru mine e un pic de compromis. Este o alegere de design la care ceilalți au renunțat. Și de ce? Atingerile laterale. Ele sunt bine gestionate pentru că ecranele astea nu răspund întotdeauna la atingerile din lateral și sunt niște gesturi de genul ăsta pentru care s-ar putea să le vrei. Dar când strângi telefonul în palmă, s-ar putea să-l mai activezi din când în când. Nu se întâmplă tot timpul. Există palm rejection în setări, dar nu e perfect. Așadar, dacă vii de pe un ecran plat, o să-ți se pară un pic ciudat până o să te obișnuiești. Dacă vii de pe curbat, te obișnuiești că e deja un pic mai bine. Eu prefer plat. Bine, prefer, încă o dată, pliabil. Dar asta e altă discuție, iar acolo, încă o dată, Honor sunt lideri, nu comentăm. Hai să vorbim acum despre partea bună, că le-am dat un duș rece. Display-ul ăsta e făcut să fie văzut oriunde, afară, vara, când e zăpadă și așa mai departe. De ce? Pentru că avem 6,7 și ceva inch LTPO OLED cu un refresh adaptiv de la 1 la 120 de Hz și până la 6000 de niți în vârf de luminozitate. Asta e vârful în scenarii specifice. Nu te baza că o să stea la 6000 de niți pe tot ecranul, pentru că și te bronzezi pe retină, dar nu este posibil. Cam asta este maximul pe care poți să-l vezi. Este un pic prea luminos și într-o încăpere prea luminoasă. Pe mine mă interesează mai mult rezistența la flicker, adică faptul că are acești 4320 de Hz în PVM. Pentru unii înseamnă mai puțin oboseală seara, că nu o să simți variațiile. Deși ecranul este foarte bun, încă o dată, are tehnologia asta pe OLED, iar la luminositate scăzută există riscul de flicker pe OLED. Ok, dar ce-i sub capotă? Ca de obicei, mai nou vorbim despre Snapdragon 8, în cazul ăsta Elite Gen 5.
vârf. Aici nu te aștept la surprize, e rapid, e fluid. Surpriza reală la flagship-uri nu mai e însă cât de repede, ci cât de constant. Și aici Honor insistă pe o idee. Optimizare prin AI. Alocare inteligentă tot tacâmul și e foarte interesantă chestia asta. Dar trebuie să separăm AI-ul în două sertare. Unu, AI-ul util, pe care poți să-l folosești, la transcriere, rezumate, traduceri, editare foto, poți să mai ștergi chestii, să-ți refaci niște imagini. Mulți oameni vor să facă chestia asta fără să treacă neapărat prin online. Dar apoi mai ai AI-ul de demo, care e fan odată, bun pentru TikTok, dar rar în viața reală. Nu o să insist acolo decât dacă facem poate un review detaliat la un moment dat. Mă interesează însă cam acest buton dedicat pe care eu mi-am pus Gemini. Și aici e simplu, butonul e bun doar dacă îl setezi pe ceva ce chiar folosești. Avantajul este că poți să-l schimbi și pe altceva, altfel e doar încă un buton. Dar e bine că ai un buton pe care poți să ți-l setezi cu ce vrei tu, iar meniul este destul de familiar. La capitolul soft, macOS 10, la care Honor zice că ai un fel de AI magic in one touch. Eu zic așa, e fluid, e ok, dar rafinamentul se vede în notificări, în meniuri, în detalii și felul în care AI-ul ăla din spate pornește aplicațiile sau face refresh la cele în care vei intra cel mai des. Acolo se câștigă sau se pierde toată relația asta sentimentală cu telefonul după prima lună de miere. Și hai să intrăm totuși în partea care contează cel mai mult pentru unii dintre noi, camera. Aici Magic 8 Pro devine cu adevărat special. Honor îi spune AI Midge Camera System. Avem încă o dată, telefoto, periscop, pe 200 de megapixeli, diafragmă mare, stabilizare optică, 3,7, da zoom. Apoi, pe camera principală avem 50 de megapixeli cu Ultra Night. De aia se vede foarte bine, pe întuneric de aia se vede pisica pe negru. Ultra Wide de 50 de megapixeli, super ok, mai ales ziua unde toate telefoanele sunt bune. HDR-ul este ok, aici apar diferențele însă cam cât HDR față de ceilalți. Ok, Magic 8 Pro este totuși în liga mare. De la 7 Pro nu avem surprize exagerate, dar la noapte aici vine locul unde telefonul ăsta merită discutat și testat mai în detaliu. Propun să-l testăm un pic mai în detaliu după ce trece perioada de lansare, l-am avut puțin timp la dispoziție. Pentru că rezultatele de la început îl pun un pic în vârful piramidei. Iar pe partea de video, hai mai bine să vă arăt cum se vede pe video. Din punctul ăsta de vedere, eu cred că iPhone-ul rămâne, ca de obicei, safe bet. Dar Magic 8 Pro nu se lasă prea jos. Uite, exact așa se vede și se aude telefonul acesta pe 0,8x pe camera frontală. Și ce îmi place foarte tare este că nu-mi schimbă deloc culorile. Nici la față, la ten, la păr și nici la tricou. Și asta e pe 0,8, dar nu sunt două lentile când a trecut acum pe 1x, pentru că am un senzor suficient de mare pe față ca să comute între ele, însă acolo pe ecran, uite, vezi că avem acest un fel de Dynamic Island. Bine, nu zice Dynamic Island, face alte chestii și mai nou am și niște integrări de software care să le folosească bine. E un punch hole până la urmă un pic mai măricel acolo, recunoașterea facială este bună. Ce mi-a plăcut însă, că senzorul ultrasonic din ecran mi se pare că a fost upgradat. Uite, vezi? Parcă se mișcă un pic mai repede. Aici mi-a recunoscut fața, dar dacă fac așa, ai văzut? Instantaneu. Îmi place cât de repede se mișcă ecranul și la partea de senzor de amprentă, care, chiar dacă în ecran e bun. Apropo, dacă tot vorbim, ce am văzut pe iPhone, apoi am văzut și pe Find X9 Pro, avem buton pentru controlul camerei aici. Uite. Butonul ăsta de pe cant, iarăși, este foarte interesant, dar pentru multe situații este un gimmick, pentru că trebuie să înveți tu cam cât de tare să apeși și când ai degetele reci, înghețate, s-ar putea să meargă un pic mai greu. În realitate, tu o să vrei să cam faci chestia asta. Și hai să vedem totuși ce înseamnă să treci printre camere, pentru că acolo e testul pe video. Încă o dată, softul nu e 100% final, a venit un update de firmware pe durata testului. Mă aștept ca în perioada următoare, după lansarea oficială, să mai vină unul, dar de dragul testului, 4K 60, așa arată în 0.5, așa arată când trece în 1, așa arată când trece în 2, așa arată când trece în 3.7 și acum hai să vedem. Așa arată când scrollez, când dau cu degetul pe acest buton de control pentru cameră. Văd o mică variație între camere, 0.5 și 1x se mișcă excelent. Pe măsură ce încep să fac zoom digital,
Și așa arată zoomul digital pe 15x, care încă o dată nu este rău deloc. Asta este avantajul celor 200 de megapixeli. Hai să vedem partea de foto la exterior. Pentru pozele de oamte v-am arătat pisica. O pisică foarte tare, o pisică supraviețuitoare, dar pe mine mă interesează și partea de HDR. Se vede și pe cameră, cerul e foarte gri astăzi, da? Ca să vadă oamenii un pic diferența. Deci avem un 0,5, 1, 2, 3,7, suntem încă pe optic și acum ne ducem în digital. Și acum este clădirea din depărtare pe care ne-am mai jucat noi cu zoom-uri de 100x. Dacă tot avem atât de mult senzor și niște AI, o să mă duc la 100x. AI-ul lucrează și Nordic. Și aici este Merck, cred. Uite diferența între ce înseamnă AI. Din ce în ce mai bun, dar tot. Nu poți să bați optica. Și în realitate, da, exact cum e cerul. Nu vă pot arăta niște HDR, că nu avem soare la București de ceva timp. Partea de ecosistem, iarăși, cei de la Honor nu au exagerat foarte tare, dar mai sunt totuși câteva aplicații de la ei. Ai acest, spre exemplu, Honor Health și nu prea avem încă prea mult accesorii pentru care se merită, dar le ai aici la vedere. Ai Notes, dacă vrei să folosești de la ei, un pic de integrare cu AI, eu folosesc de obicei Google Keep, spre exemplu, ai toată suita Google și pe lângă suita Google mai ai și Meet-ul, Play Store-ul pus aici și alte lucruri, aplicația My Honor, puțin bloatware, dar și o grămadă de utilitare de genul ăsta la care nu o să ajung aproape niciodată. Honor AI totuși, încă o dată, ce face chestia asta? Acest AI Settings Agent. Dacă nu vrei tu să cauți în setări, pur și simplu vii aici și poți să vorbești cu el. Turn on Bluetooth. Okay, I have turned on Bluetooth. Turn the brightness of the screen up. Okay, I have brightened the screen. Turn the Wi-Fi off. Și acum hai să vedem dacă mai face ceva, că e antianetul, că nu are SIM în el. M-am autosabotat. Asta e ca faza aia, când dai cu mouse-ul și îți oprești Bluetooth-ul și după aia trebuie să duci să reactivezi Bluetooth-ul. Deci chestia asta au nevoie de internet. M-aș fi bucurat să ruleze local, pentru că cei de la Honor au programe de AI care pot funcționa și local. Dar ai setări în care nu mai trebuie să le cauți tu, poți să vorbești cu telefonul tău și asta este o chestie foarte bună. Partea de setări de fotografie le las pentru o editare diferită. M-am jucat o grămadă cu ele, mai ales pe telefoanele lor pliabile, pe care e o plăcere să faci editarea de poze. Și ultima chestie, din suita asta de AI, aceste AI Memories, în care orice ai pe ecran, am mai văzut asta și pe la Oppo, le salvezi într-un loc și poți să le editezi mai târziu, ca un fel de jurnal digital, dacă vrei. Și chiar și manualul. Dacă vrei să afli mai multe chestii pe telefonul tău, dar nu știu cine să citească instrucțiuni, că noi suntem români și ne pricepem mai bine. Și mai am încă niște tool-uri aici, pentru că este un dual SIM. SIM 1, Toolkit 2. Na. O chestie care era să-mi scape. Telefonul acesta în continuare are, vreau să le mulțumesc celor de la Honor, IR, adică infraroșu. Bravo pentru chestia asta. Busolă să te poți dezorienta singur. Care este și un pic de uite, îți arată dacă ești la bulă. Poți să-ți faci bulă dacă vrei. Și asta nu are nevoie de internet, evident. Partea de traducere. Și asta este o chestie foarte faină, pentru că eu m-am jucat cu traducerea de la ei. Aplicația lor arată așa și... zice-o. Comment t'appelles tu? Zi în română. Comment t'appelles tu? Care e numele tău? Am învățat și eu ceva. În 12 ani de francez. Da. Où est ma bicyclette? Avez-vous vu ma bicyclette? Donde está la bicicleta? Mon vélo portait l'inscription Vie ma bicycle Statesman. Am încercat să o dezorientez. Ideea e care, acum exagerez un pic cu partea de traducere, dar chiar este o sculă foarte bună, mai ales când călătorești. Sunt foarte multe scenarii în care dacă ai internet pe telefon te poți descurca și cu el față în față. Poți să-ți pui și butoanele, dar navigarea prin gesturi mi se pare cea mai bună.
Dacă tragi de sus, o să ai acces la widget-urile astea rapide. Mă bucur că au băgat și motion sickness. Foarte bună, o chestie pe care îmi doresc să o văd pe toate device-urile, să avem aceste punctulețe care se miște în funcție de cum mergi. Toate, însă, widget-urile astea sunt cele de care ai putea să ai nevoie și ceva în plus, inclusiv Quick Share, dar și Honor Share. Iarăși o chestie care, mai nou, Honor Share funcționează inclusiv cu iPhone-uri și poți să-ți mai adaugi încă și alte funcții sau să mai scoți din ele, iar de aici poți să trag pentru notificări. E un Android predictibil, din punctul de vedere nimic greșit, iar faptul că acum Honor anunță, dacă nu greșesc, 7 ani de update-uri, nu doar de securitate, ci și de sistem de operare, îi aduce încă o dată în liga mare a celor care chiar iau în serios durabilitatea și predictibilitatea pe toată durata de viață a telefonului. 7 ani mi se pare noul standard pentru orice flagship. Și acum hai să vorbim totuși de partea care a ajuns să mă deranjeze un pic. După ce am aflat că mai nou flagship-urile din astea vin la peste 7000 de mAh, ăsta vine doar la 6200 și ceva. La început de 2026, Honor aduce în Europa un Magic 8 Lite, ăla mai ieftin, la 7500 de mAh, iar flagship-ul Pro 6270. Varianta globală e 7100, în China 7500. Asta e un paradox. Nu zic că 6270 e puțin, e o baterie mare, uriașă prin comparație cu iPhone, Pixel, Galaxy, dar e ciudată diferența asta. Unde compensează? Telefonul suportă, vă spuneam, 100 de W încărcare pe cablu și 80 de W wireless cu încărcătoare compatibile. Dar atenție, încă o dată, nu ai încărcător în cutie, însă ai nevoie de un încărcător compatibil ca să vezi acei 100 de W. Oficial, cu un încărcător așadar compatibil, o să poți să-l încarci de la 0 la 100% în 48 de minute și 41% în 15 minute. Ceea ce nu este rău deloc. Ce înseamnă chestia asta? Nu te salvează doar bateria, te salvează mai ales viteza de încărcare. Honor comunică un conținut de silicon undeva pe la 15% și un AI Power Management. În traducere, te va ține bine, e o baterie fiabilă și încearcă să fie predictibilă în timp. Dacă e ca pe Magic V3, nu am ce să comentez. 10 minute la priză, ai un sfert de oră cam o dată pe zi, dacă nu stai toată ziua pe ecran și ești ok. Hai să vedem un pic de competiție. La banii ăștia, la ce te uiți? Evident, te uiți la un Galaxy, care are pachetul complet și ecosistemul, dar e scump. Pixelul, software curat, cameră consistentă, încărcare mai lentă, baterie mai mică. OnePlus, valoare bună, viteză bună la sistemul de operare, încărcare, baterie, cameră un pic mai jos. iPhone, prea scump, dar are ecosistemul și tot ce vrei. Honor are două arme clare așadar. Fotografie de noapte și zoom. Display foarte luminos și confortul ăsta vizual, mai ales seara când stai prea mult pe ecran. Bateria este mare, cu încărcare rapidă, are rezistență de top la apă și praf. Dacă astea sunt prioritățile tale, Honor devine logic. Și la final să vă spun așadar ce-mi place mie. Ecranul, cu luminozitatea mare, dacă stai mult pe afară, este foarte bun. Dar mai ales mă interesează acel PWM, PWM-ul ăla, care merge până la 4320 de Hz, adică nu am flicker seara. Din păcate încă mai stau pe telefon prea mult. Da, îmi place să am senzor mare pe zoom, dar voi folosi rar, însă am performanță de top, cuplată cu o baterie cu silicon carbon, chiar dacă e de 6270 de mAh, este mare. Încărcare rapidă, rezistență la apă și praf, butonul AI dedicat. Ce nu-mi place? Ecranul curbat, din cauza acelor atingeri accidentale uneori. Nu există încărcătorul ăla din cutie și paradoxul bateriei din Europa prin comparație cu celelalte piețe. Deși este mai mare decât ce primeam până acum, e frustrant să vezi că alții primesc mai mult. Cine este adevăratul competitor din punctul meu de vedere la momentul review-ului meu? Oppo Find X9 Pro, care se bate cu el și la fotografie de noapte și zoom, dar mai ales la baterie. Restul telefonelor din piață au tot felul de chestii speciale, dar astea două se bat acolo în plutonul de avantgardă. Cam astea sunt primele mele impresii, un prim contact rapid într-o perioadă de testare foarte limitată înainte de lansarea de la noi, care și asta vine cu un pic de întârziere față de China. Mai nou, flagship-urile se lansează acolo cu baterii mai mari, la noi vin un pic mai greuți. M-aș bucura să ne sincronizăm încă o dată cu restul planetei, mai ales că ne interesează să vedem aceste inovații să vină cât mai curând și la noi. Dar acestea încă o dată sunt impresiile mele, tu trebuie să hotărăști pe banii tăi dacă ai de gând să-ți iei. Și poate vii să ne spui mai jos la comentarii dacă te interesează și care dintre aceste specificații și impresii te mai influențează atunci când îți schimbi telefonul. Ce mai e important pentru tine în acest moment când îți alegi următorul tău telefon? Chiar sunt dornic să aflu. Insist, vino să-mi spui mai jos la comentarii cum alegi.
Și cu asta am ajuns la final. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Le mulțumesc mai ales membrilor noștri care nu doar că ne susțin, dar finanțează activitatea noastră pentru că acest test nu este plătit. Dar până data viitoare însă să vă fie numai bine!